Băieți, după cum ați văzut și în titlu și în thumbnail, o să facem troll cu mașinile. Hai să vedem. Salutare tuturor, bine v-am găsit la un episod. În acest episod o să încerc să fac un troll pe car parking. După cum vedeți, am un smart de 15.000, că dacă mă duc la Cars aici este 15.000 și am să-l cerc. Da, o să încerc să-l vând dublu. Da, mașinile mele sunt, acest smart, cel din început, bineînțeles, acest Nissan GT-R Max tunat. Am acest poliție română, acest Koenigsegg de poliție română, New Cars, după cum observați, Koenigsegg-ul este dat secundă, Koenigsegg-ul este de-abia. Așa. Acesta este Koenigsegg-ul, 1.025.000 de lei, trebuie să dau ca să fac de poliție. Și aici e Toyota Supra și BMW-ul acesta. Ca să dau mic police, trebuie să dau 25 de lei. Da. Și haideți să începem troll-ul. Așa. Dacă vreți să jucăm împreună, puteți să dați start online game. Uitați ID-ul meu sus, dacă doriți să îl introduceți, faceți un screenshot așa, nu introduceți pe voi la prieteni, îmi scrieți în comentarii la acest episod ID-ul vostru, start. Hai să încerc, trebuie să mă ascund undeva și să încerc să vând această mașină. O să revin cu un loc. Gata, băieți, hai să încercăm să vând o mașină. Să vând lui ăsta primul, haideți să încercăm cu 30.000 să vând o mașină. 30.000, gata. Nu, că am zis că gen... Poate influențează să cumpere, nu, de ce? Nu, vormă. Oare și-au dat seama că am mașini de asta slabă? Mi-au văzut mașina, oare? Cred că mi-au văzut mașina. Hai să încercăm la asta. Bine. Gata. Este prima dată când încerc să vând o mașină mică de asta. Și ok. Nu, hai că încercăm la asta. 30.000. Că gen în jocul ăsta oamenii am observat că ei vând mașini. Încercăm cu asta. 30.000. Deci, nu cam... Oh, no! A cumpărat-o. Păi! Meniu. Păi! Mi-a cumpărat-o, băi! Păi, cum să cumperi? Cum să cumperi? Stai că mai cumpăr una. O să revină cu mașina. Bun, trollul continuă. Am mai cumpărat un Lexus de 20.000 și o să încerc să-l vând cu 40.000. Acesta nu vreau să fac în... Băi, uite. Auto de bani. Nu, vreau să fac doar la troll și ca să mă distrez eu. Atât. Nu primea ce face cu banii cu bani. Jotul, dacă nu Koenigsegg maxat, Nissan maxat, și cât să fac bani pentru îmbărăvire, ca să fac îmbărăvire. Am văzut că eu să fac
40.000. Dacă și pasta o cumpără, nebunesc. Aoleu, nu 400.000. Ok. Car purchase offer send. Car not sold. Bun. O să încercăm. 40.000. Are ce zice ăla? Bă, am dat 30.000 pe unul. Da, lăsați ce scriu aia, că gen e simțiți. Bun, deci așa, devine. Nu vor. Nu prea vor dacă nu vor. Să încerc pe alt server. Matizul ăla chiar am dus-o bine. Matizul ăla chiar am dus-o bine. Parcă mă știu. Așa. Gata. Carnet sau bun. Player Bun, 40.000. Nu, 400, 40.000. Gata. Nu. Carnet sau. Hai să încercăm la ultimul. Și dacă nu vor, nu se intru pe alt server. Gata. Ce naiba? Mă rog. Ignorați chestiile astea. Ar purchase of send. Car not sold. Nu dacă Damian vrea. Că văd că sunt și românii. Așa. Oh my god. Bă, e bine. M-am făcut cu 55.000. Sincer, nu mă așteptam. Cam asta a fost acest episod. Eu am fost Andrei și ne revedem data viitoare. Pa, pa!